Fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragilor, la etalarea despre provocarea și surpriza lunii mai. Începem cu provocarea. Să vedem care este ea. Ok, o avem rege de cupe. Provocarea din punct de vedere emoțional pentru voi. Poate sunteți provocați să vă maturizați din punct de vedere emoțional sau să vă deschideți din punct de vedere emoțional. De ce nu? Hai să vedem cu ce vine la pachet această provocare. 8 de cupe. Interesant. 2 de spade. Și mai vreau o carte. Ok. Nebunul. Frumos. Ok, provocarea vine pe parte emoțională. Are de văzut probabil cu această maturizare emoțională despre care eu vorbeam. Pentru unii dintre voi, bineînțeles că nu toată lumea este imatură emoțional, însă pentru unii dintre voi care încă nu ați ajuns să aveți acea siguranță de sine, pentru că ce înseamnă imaturitate emoțională? Nu sunt sigur pe mine, Doamne, mi-e frică tot timpul să nu găsesc partenerii, nu știu, care să mă părăsească și așa mai departe. Ei bine, în momentul în care suntem siguri pe noi și ne-am maturizat din punct de vedere emoțional și nu avem nevoie de o persoană care să ne spună că o să fie lângă noi până la adânci bătrâneți, asta înseamnă maturizare emoțională, da? Că sunt singură, că sunt într-un parteneriat de cuplu, să zicem, eu știu cine sunt, mă iubesc pe mine, dacă e să fie până la adânci bătrânețe această căsnicie, de exemplu, sau relație, Doamne ajută, dacă nu, asta e maturizarea emoțională, da? Cei care nu sunteți în acest punct, provocarea este pe partea emoțională. Pentru cei care nu sunt maturi emoțional, este despre a vă maturiza. Ce înseamnă aceste energii care au ieșit, da, din acest punct de vedere? Ca să ajungi la maturizare emoțională, în primul și în primul rând trebuie să te deblochezi emoțional. Ai o problemă, poate că ai suferit, ai avut parte de aventurieri, de jucători, cum le zic eu, din punct de vedere emoțional, care poate te-au părăsit și au bătut joc de tine, habar n-am. Da. Deci aici avem această ecuație care te va ajuta să te maturizezi emoțional. Că este o provocare pentru tine în această lună să faci acest proces de a ieși din blocajul emoțional în care ești din cauza unei persoane care poate te-a părăsit brusc și dintr-o dată a plecat în lume și tu nu știi nimic de acea persoană. E un proces de maturizare pe care trebuie să-l începi. Pentru cei care sunteți deja aici, da, pentru că putem să spunem că vorbim despre unele persoane care sunt mature emoțional, însă provocarea vine pe partea emoțională. Cu ce vine la pachet această provocare? Poate veni la pachet cu nevoia de, sau curajul, aici cu nebunul, curajul de a ieși într-un fel sau altul dintr-o zonă de confort emoțional, adică într-un fel sau altul, cum se numește, că nu vine cuvântul în românește. Dependență emoțională. Ceva se va întâmpla în această perioadă. Cei care aveți această siguranță emoțională, însă între voi și cealaltă persoană există o dependență emoțională, acolo este provocarea pe a renunța la dependența sau legătura, lipeala emoțională pe care o ai față de această persoană. Adică să știi să trăiești nelipit, iubind acea persoană, însă nelipit de ea, da? Ca o, cum se zice, ca o lipitoare. E provocare pe plan emoțional. Va trebui să faci niște lucruri
să te riști un pic, să ieși din zona de confort, de lipeală emoțională. Ce vreau să zic? Lipeală emoțională, lipitoare emoțională, ca și cum eu nu mă duc nicăieri fără partenerul de viață. Împreună mergem la cumpărături, împreună ne ducem la wc când venea să zic acum așa pe românește, împreună gătim, împreună n-avem aici sufocare, cumva, da? Sau poate tu ai un partener așa sufocant și aici vorbea despre ia-te și nu desparte-te, că nu-i despre a te despărți. Ia-te și stai departe o perioadă de acea persoană ca să se dezlipească dacă ea e lipitoare, da? Să se simtă cum că nu să vadă că nu te simți confortabil pentru că este lipitoare. Dar îți trebuie curaj. Poate e o chestie pe care n-ai făcut-o niciodată, e o acțiune pe care n-ai făcut-o niciodată. Sau poate ți-ai dorit să o faci, cine știe cât timp, parcă te-ai simțit sufocat de această persoană și la un moment dat, probabil, cândva, ai zis, aoleu, nu știu ce să fac persoana asta de lângă mine, o iubesc, da, o iubesc, însă atât de tare mă sufocă că îmi vine să plec, eu nu mă mai simt confortabil cu atâta sufocare, dar n-ai avut curaj. Poate încă nu l-ai, că aici avem un doi de spade care ne arată că încă ești acolo în blocaj. Însă, de-aia e o provocare. Trebuie să te încurajezi, să dezlipești această persoană de tine. Să se maturizeze, că poate nu-i despre tine, poate ea trebuie să se maturizeze, nu tu. Dacă vorbim despre la ce trebuie să fii atent în această perioadă, este vorba să fii atent la partea ta emoțională sau la ce se întâmplă în relațiile tale apropiate, pentru că nu vorbim doar despre relații de cuplu aici, când vorbim despre iubire putem să ne iubim părinții, frații, prietenii și așa mai departe, da? Fii atent la ceea ce simți în această perioadă, pentru că există ceva ce nu te satisface, nu știu, vei vedea. Va fi un disconfort emoțional, îmi vine să spun. Nu te închide să nu privești acele emoții care vor răsări așa cumva din tine. Înfruntă-le cu curaj. Ok, sunt emoțiile tale, vezi ce-ți spun, vezi ce vor să-ți transmită, pentru că aici este vorba despre un disconfort, un soi de plictiseală, am nevoie de acțiune, am nevoie să fac ceva, da? De aici e vorba despre, ok, dacă o să fii plictisit, apatic, rămâi așa încuiat în casă în această perioadă, nu e ok pentru tine, da? Fii atent dacă ai stările astea și dă-ți așa un zvâc și să zici, băi, am chef de ceva, nu știu, se întâmplă ceva în viața mea că prea m-am plictisit. Fă ceva, nebunul vine și te îndeamnă să, nu știu, du-te în parcul de distracții, nu știu, fă așa ceva nebunesc, copilăresc, nu știu, du-te, aruncă-te cu parașuta, mă înțelegi, da? Cam asta e. Hai să vedem surpriza lunii mai sau de ce lucruri ar trebui să te bucuri mai mult în această perioadă. Prea multe cărți, nu vrem atâtea. Au ieșit două de data asta, hai să le luăm să vedem. Ia uite, surpriza. 8 de cupe, se repetă. 8 de cupe și îndrăgostiții, o alegere. Poate că unii dintre voi sunteți la o răscruce de drumuri. Între a pleca, a părăsi un loc. Și aici cu nebunul, pe mine îmi face să înțeleg că unii dintre voi chiar aveți zvâcul ăla de a face un pas către a ieși dintr-un blocaj. Răscruce de drumuri, blocaj, alegeri. Multe fecioare trebuie să facă o alegere în această lună. Să mai rămână într-un loc unde nu se simt satisfăcuți sau să aleagă să plece.
Surpriza nu cred că este una neplăcută. Nu cred. Hai să vedem cu ce vine la pachet. 7 de bâte. Anumite reticențe, frâne. Tot te văd și împăratul. Ideea este că unii dintre voi vă veți frâna singuri. Da, poate că faptul că sunteți într-un punct, blocați într-un punct în viața voastră, nu contează dacă vorbim despre o relație sau despre orice altă arie a vieții voastre, care nu este iubirea, undeva există un blocaj, o răscruce de drumuri, un fel de, nu neapărat cum până însă, în momentul decisiv. Luna mai este despre a decide. Decide ce vrei să faci. Și fă aici. Surpriza este probabil pentru unii dintre voi că simțiți că nu se mai poate și trebuie să faceți ceva. Însă nu sunteți în totalitate pregătiți, mai aveți niște frâne pe care nu le puteți depăși. Și aici împăratul vine și spune, ok, cine vrei să ia decizia pentru tine? Vrei să fie altul care ia decizia pentru tine? Asta aștepți? Pentru că 7 de bâte este cartea nuului. Este cartea refuzului în principiu. Da? Acționează ca o persoană adultă, ți se spune. Pentru că dacă tu te vei vedea surprins de tine însuți, că ți s-a făcut lehamite, că te-ai plictisit de relația asta, de viața asta, de habar n-am, ce te frânează, ce te face încă să rămâi acolo? Cine e șeful în viața ta? Tu trebuie să fii, nu? Trebuie să aștepți să vină altcineva să zică gata, hai să ne despărțim, hai să plecăm, hai să... Nu. Da? Pentru alții dintre voi poate să fie surpriza că nu aveți drept de ales, îmi vine să zic. Nu aveți dreptul să alegeți. Vi se impune vi se impune o alegere. Nu este ceea ce voi v-ați dori probabil, sau poate înăuntrul tău e posibil să fie, însă, cum nu ai fost pregătit până acum sau nu ai avut curajul să pui piciorul în prag, aici va fi altcineva care va lua decizia pentru tine. O figură de autoritate, nu contează, că am zis, vorbim aici pe toate planurile, nu doar din punct de vedere amoros. Poate fi un șef, dacă până acum te-a văzut că tu nu ai făcut un pas să pleci de la locul de muncă, dacă nu ești ok acolo, probabil că va fi un fel de îți va zice, cum tu nu ai luat decizia până acum, nu rămâne altceva decât să fiu eu cel care aleg să te, nu știu, concediez, de exemplu, ar putea să fie. Poate fi o surpriză pentru tine, o surpriză care te va pune cumva între ciocan și nicovală și vei spune, ok, la asta nu mă așteptam, ce fac de acum înainte, însă aici nu e vorba despre ce faci de acum înainte, ideea este ce ai făcut până acum, de ce nu te-ai luat și ai plecat de acolo, dacă într-adevăr lucrurile nu sunt ok. În momentul în care nu decidem pentru noi, normal că viața decide pentru noi sau altcineva care are puterea asupra noastră decide pentru noi. Dacă e vorba despre iubire, partenerul de viață va fi cel care îți va pune piciorul în prag și îți va spune, eu m-am săturat, că tu nu faci nimic, stai degeaba în zona ta de confort, nu miști un băț sau, nu știu, ori tu, ori celălalt, aici vorbim despre lucruri care se pot întâmpla și va fi celălalt probabil care va decide și te vei trezi singur, cu toate că în tine există această dorință, atenție, să te dezlipești de lipitoare însă, sau nu vezi tu că ești o lipitoare și atunci împăratul joacă rolul partenerului de viață care vine și spune gata, plec
plec, nu mai stau lângă tine pentru că tu deja m-ai plictisit, m-ai sufocat atât de mult încât nu mai pot. Poate fi și asta, da? Acum, na, fiecare dintre voi sunteți liberi să mă înjurați dacă vreți, însă cam asta e. Dacă vorbim despre ce ar trebui să te bucuri, de ce lucru ar trebui să te bucuri în această perioadă, mai mult decât te-ai bucurat până acum, este despre de ce nu te bucuri de îmi vine să zic de ce nu te bucuri de alegerile pe care le-ai făcut în trecut. Bune sau rele, nu contează. Bune sau rele. Pentru că 8 de cupe este o energie în care avem tot ce ne trebuie, însă nu ne satisface. De ce? Bine, tot ce ne trebuie, tot ce e ok în viața unei persoane. Aceste cupe sunt în picioare. Nu sunt răsturnate, da? Sunt în picioare. Adică ne arată că ai destul de multe lucruri satisfăcătoare în viața ta. Însă, tu cauți altceva. Și poate în trecut ai luat decizia, pentru că se către 9 de cupe, da? Către un obiectiv plăcut, o dorință pe care o are, da? Vrea mai mult, da? Are tot ce trebuie, da? Vrea altceva. Și poate că ai ales. Poate ți-a fost bine, poate nu ți-a fost bine ce ai ales în trecut. Însă, asta e ca și cum bucură-te de alegerile pe care le-ai făcut. Pentru că îți-au dat, să spunem așa, ți-au arătat că trebuie să știi să te comporți într-un fel sau altul ca un adult. Să știi când să spui nu, să știi când să pui limite, să știi când să acționezi dur, când să lași garda jos, când să pui limite celor care stau în calea ta, dar nu într-un mod egoic, aici nu vorbim despre asta, da? În momentul în care cineva încearcă să te împiedice, să le pui limite, să nu-i lași să-ți invadeze spațiul personal. De ce nu te bucuri de deciziile pe care le-ai luat în trecut? Unii dintre voi credeți că dacă deciziile n-au fost bune sau corecte, credeți că vă limitează ca persoane? Credeți că vă limitează în viitor? De ce nu te vezi ca o persoană întreagă, îmi vine să zic? Pentru că așa cum împărăteasa reprezintă întregul sau idealul feminin sau întregul, acea femeie întregită, care nu are nevoie de nimeni și de nimic, împăratul este întregire, hai să numim așa, masculină, dacă vrei, pentru bărbați. Sau pentru o persoană care este foarte bine structurată și matură, adultă, în adevăratul sens al cuvântului și știe, Doamne, ce vrea. Da? Și nu lasă pe nimeni să-i spună cum ar trebui să fie viața lui. Acele decizii din trecut te-au făcut să devii această persoană, însă tu nu te recunoști. Încă mai ai anumite restricții, încă mai ai anumite fantome, păreri greșite poate despre deciziile pe care le-ai luat în trecut. Eu aș spune că nu. Eu aș spune că nu e adevărat. Tu ești singurul care vezi defecte încă la tine. Nu poți să zic altceva. Da. Ce-ar fi să te bucuri de deciziile pe care le-ai luat? Să le accepti așa cum au fost, pentru că ce au făcut e că te-au ajutat să crești. Dacă tu încă nu te vezi crescut, problema nu e la decizia pe care ai luat-o, ci la tine. Fă ceva
cu acele păreri despre tine. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.